Salutare și bine v-am regăsit la un nou clip. Fiți atenți ce facem astăzi. Astăzi facem o nebunie. O să montăm o navigație pe un Passat B6. Da, îl vedeți aici, este Passatul tatălui meu. Și-a cumpărat o navigație și vrem să o montăm. Eu habar n-am să montez navigația, vă dați seama. Dar el a mai montat odată una, n-a fost bună, nu știu ce s-a întâmplat, dar vedem în mașină imediat. Și acum montează alta, cumpărată de nou. Și mergem să participăm și noi, să ajutăm și să vedem în același timp cum se montează o navigație pe un Passat B6. Așa că poate vă ajută și pe voi clipul ăsta, dacă nu știți să montați și vă apucați singuri să montați navigația. Mergem să vedem cum se face și învățăm și noi. Acum învățăm și de la voi, dacă facem ceva greșit să ne spuneți acolo în comentarii, ca să știm. Mergem în mașină să vedem cum se prezintă lucrurile și să ne apucăm de treabă, zic, nu? Hai să vedem. Hai, dăm drumul? Dăm drumul. Na, gata, ne-a urcat în mașină și ne apucăm de treabă. Spuneți ce facem, bună ziua. Astăzi vom monta o navigație pe un B6. Așa. Pentru aceasta avem nevoie de o spatulă de asta de plastic cu care vom desface cadrul de la navigație. Așa. Asta trebuie băgată și tras ușor. Bun. Am scos. Avem aici de la airbag șofer, îl scoatem frumos de aici, dar nu îl scoatem din el, că o să trebuiască după aceea să resetăm mașina, și îl scoatem din suport. Așa, scoatem doar din suport de aici. Ok. Este mai greu puțin, dar na, asta e. Sper că se vede bine. L-am scos. Așa. Asta e rama de la navigația veche. Rama de la navigația veche. Acum avem aici 4 șuruburi. Dar de ce nu ne mai trebuie asta? Avem ramă deja de la Are mașina ramă. Avem 4 okay. șuruburi. 4 șuruburi. Două deja nu mai sunt puse pentru că am lucrat odată la ea și le voi pune pe urmă. După cum vedeți, tatăl meu s-a băgat la creație aici, odată. Avem nevoie de o șurubelniță cu cap hexagonal tip stea. Așa. 6 colțuri, s-o ruc. Bun. Uitați-vă ce vreme este afară. Superbă vremea. Merge de schimbat o navigație pe vremea asta. Aici ne vedem, să vedem cum se vede, pentru că am GoPro-ul pe cap. Și să se vadă cât mai clar, să vedeți și voi cât mai clar. Montat aici. Îi dăm să meargă. La șuruburile astea. Ar trebui să le punem bine, să nu le pierdem. Este ușor. Bun, am desfăcut cele 4 șuruburi, noi numai două, ușor, te-ai băgat la creație. Scoatem navigația afară. De să țin și aici. În spate avem niște mufe care trebuie decuplate. Lasă că țin eu de ea, tu decuplează în spate. Să nu văd că asta e foarte aproape. O, câte fire are pe aici. Are un blocaj care trebuie ridicat. Bun. Ăsta e blocajul. Aha. În momentul când îl bagi, apeși pe el și el se închide pe mufă acolo. Da. Avem celelalte mufe care sunt de la radio, ce? GPS. GPS, navigația originală. Hai să vedem, ăștia le putem scoate de dincolo.
Ia uitați aici, navigația asta Continental, fabricată în Republica Cehă, Volkswagen originală. Nice. Așa sunt toate mufele astea. Pe toate scrie, bă, că Audi, Volkswagen, ia uite. Ce mișto. Mai avem o mufă iară cu clește aici. Asta e de la camera de manșelier, care are camera dedicată. Bun, astea nu s-au scos greu. Am scos asta. S-a scos chiar ușor. De aici nu o să mai folosim decât la urmă, vedem. Acum, bun, ia uitați ce avem pe aici. Ar fi să căutăm în cutie. Opa. Aici avem rama. A, rama de la el, ce a venit, ce să vină pe aici. Care să vină la el. Nice. Avem aici cablu de la navigație. Vezi că cad șuruburile, ai grijă. Ce-s de la cablu de la navigație. Avem niște mufe. Am câte fire pe aici. USB. Mufe USB, așa. Avem celelalte mufe care eu le-am preinstalat înainte. Mufa care vine la radio, care o să vină separat aici. Aici e mufa principală care vine cu decodorul. Asta e decodorul. Și aici eu am două mufe în funcție de tipul de mufă pe care îl are mașina. Poate fi... Eu l-am pe ăsta, dar poate fi și acesta. Ia, fain că are două tipuri de mufe. Are două tipuri de mufe. Veți folosi numai una dintre mufe care da. Este bună. Bun. Aici jos avem navigația. Da, cu folie pe ea, toată e țiplă. Arată bine. Dăm folia jos la final. Facem unboxing. Următorul pas e un pic mai complicat. Lasă-l asta. Pentru că firele, cele două fire de la USB va trebui să le scoatem în ca bord. Prin, în spate, prin torpedo pe aici. Și firul de la navigație, ca să fie navigația cât mai bună, va trebui să-l scoatem, să-l punem în colț acolo la mașină. Asta va dura mai mult și va fi un pic mai complicat. Ne va trebui o sârmă care o vom băga pe aici, pe înăuntru, să scoatem cu capătul aici, să tragem firele. Ok, deci o să fie ceva de lucru. Da. După cum vedeți, firele aici, made in China, cum ne place nouă. Mă, tot e chinezesc. Da, da, uite aici, aveți original Audi, frumos, da. Volkswagen. Unde scrie aici? A fost indicat dacă puteam scoate aici de la USB în față undeva, dar nu este rău pentru că are, cred că ar trebui decupată zona asta să putem să le scoatem prin ramă. Da. Altfel aici tot timpul se vor mișca în momentul în care deschizi și închizi pe două. Acum să căutăm o sârmă care să o băgăm, să vedem cum ajungem în partea aceasta. Nu, pe aici, pe unde vă trebuie? Da, pe spate. Pe... Înțeles. E o gaură aici. Da, da, da. Dacă bagi mâna, e o gaură acolo sus. Aha. Acolo trebuie să băgăm. Este. Acum trebuie să te muți tu ca să da, trecă în partea aia să văd dacă o sârmă. Deci acum ne chinuim să băgăm... Ai legat la cu sârmă? Și bagi sârmă? Nu, am băgat întâi sârmă ca să-i scot capătul în partea asta. Ok, și după aia alegi de fir și tragi sârmă. Da, da. Bun. Acum să ajungă sârmă aici. Pica-mi complicat, că trebuie să n-are băiat după niște...
După cum vedeți, am făcut schimb de locuri ca să putem face treaba asta. Eu încă nu m-am băgat, că nu, eu. Dacă nu mă pricep, de-astea. Stau aici, mă uit, învăț, data viitoare facem o schimbare de navigație, vă aud. Îi punem de aia să zboare. Cred că am ales o sârmă, că-mi prea groasă. Am scos sârma. Bun, avem și sârma afară. Mamă, dar ce groasă e, ce ai băgat sârma asta așa groasă? N-ai găsit și tu una mai subțire. Bun, până aici. Acum va trebui să legăm capetele celor două mufe de USB-ul, de sârmă, și să le tragem dincolo. Dar trebuie să le tragem pe partea asta. Să le tragem pe partea aceasta lantă ca să nu se agățe. Și pentru lucrul acesta va trebui să le prindem cu o bandă de izolat. Eu am un scotch. Avem și bandă de izolat, da. Să nici nu agățe prin... Asta e provizoriu? Numai cât să putem să le scoatem pe partea cealaltă. Am înțeles. Legate bine, că dacă ne rămân acolo, nu știu dacă le vom mai putea scoate afară. Am prins undeva. Interesantă treaba asta. Am legat fainele. Acum tragem de acolo. Tragem de aici. E cam groasă sârma. Opa. Ori aici cu sârma. Hai ca aici. Opa, ia uite că au ieșit. Am scos cele două fire. Au ieșit firele. Le desfacem din... Bun, am scos și firele. Următorul lucru va fi iar un pic mai complicat, pentru că va trebui să băgăm firul de navigație. Tot așa? Tot așa. Oh my god. Vom încerca să montăm firul aici undeva în colț, ca să aibă acces la satelit mult mai bun. Se poate lipi și aici de desubt, dar va împiedica semnalul să ajungă bine. Bine. Uite aici, senzorul de la airbag. Ăla îl vom pune la urmă, îl băgăm înăuntru. Te poți să-i dai off. De ce are off aici? Bun. Acum, să vedem cum poziționăm firul ăsta încât să ne ajungă aici undeva. Pe aici, pe la mascare, va trebui să desfacem în spate capacul aici, unde iau siguranță. Are o gaură cu scula asta de plastic. Hai să las cheile din mână. Bă, da, ce greu e asta. Uite, are o gaurică aici. Are acolo, mă, să bag o cheie ca să stea ridicată. Așa. Mă, dar ce bine e prinsă. Aici nu se află nimic, pentru că unele mașini au siguranțe aici, altele nu au. Le au în partea cealaltă. Da. Mai firul ăsta va trebui să vedem pe unde îl băgăm să ajungă jos. Să cercetăm un pic locația.
aici. Am scos cablul aici de dedesubt, sub. Vom proceda la fel și cu firul acesta, să-l vom lega de sârmă. Vom lega din nou cablul cu un scotch sau cu o bandă de izolat, ceva. Să-l putem trage, să legați cât mai strâns. Acum îl vom dirija după cablu. Să-l vom lipi la urmă acolo, îl băgăm pe aici pe după. Protecție. Folosiți unetele de plastic să nu zgâriați sau să rupeți plasticul de pe mașină sau materialul. Am reușit, l-am poziționat. La urmă vom lipi, iar aici un se dă jos și se lipește de zona asta. Continuăm să ducem firul mai departe. Va trebui din nou să-l desfacem. Și să-l poziționăm pe dedesubt, dar înainte de aia vom căuta o gaură care să ne dea să iasă în spate la torpedo. E din nou pe aici, nu? Da, din nou pe acolo. Dar acum trebuie să mergem pe altă parte. Pe altă parte acum. Da. Acum nu mai ajungem în torpedo, trebuie să ajungem sub torpedo. E bine că sunt găuri pe acolo. Sunt tare. Nu știu de ce au lăsat ăștia de la Volkswagen și în spate la torpedo gaura aceea mare. Vor știu că alții vor să monteze navigații. Zic, bă, le lăsăm, mă, că singur nu le place asta și montăm navigații. Și cei care fac navigații ar putea să scoată cablurile USB-ul în față undeva, chiar dacă un pic mai inestetic, dar mai simplu de montat. Deci după 5 minute ne-am chinuit aici să băgăm sârma asta, să ajungă în partea aia de jos. Am reușit într-un final după 5 minute, am băgat-o pe aici, că de acolo prin spate n-am reușit. Și acum fader mai face niște artificii, nu știu ce face acum. Să mutăm sârma mai jos. Să vă cam pin sârma aia de tot. Da, ne-am chinuit puțin la asta. Dar până la urmă a ieșit pe acolo, pe jos, pe la picioare. Ferma ca să iasă pe aici, că pe acolo pe ne-am băgat-o, nu putea să iasă. Da, acum încercăm să mutăm sârma de unde am băgat-o, de acolo, să fie prin spate. Ca să iasă cablul exact pe acolo. Să vedem dacă reușim. Ne auzim peste 5 minute. Hai că am scos. Hai mă, că a fost mai ușoară asta. Bun. Acum va fi... Trebuie să legăm din nou capătul de la antena GPS. Legăm din nou, facem aceeași șmecherie și îl tragem aici sus. Începe manevra de scoatere a cablului. Sperăm că ne și reușește. Hai să vedem. Tragi ușor. Nu grăbi. Da, așa că o prins undeva. Avem aici o problemă, o prins undeva. Dacă merge.
S-a blocat. S-a blocat, băieți. Ne auzim peste 5 minute. Încercăm cumva să-l deblocăm. S-a înțepenit, nu? Da, s-a înțepenit. Bă, băieți, după 20 de minute am reușit să scoatem cablul ăla. Înarmați-vă cu răbdare dacă faceți așa ceva, că... Deci până la urmă am reușit să vă arăt aici. Am tras cablul ăsta de aici negru, pe aici pe jos. Cumva s-a mai desfăcut din chestii. S-a mai desfăcut pe acolo una alta, că... Deci de-abia, de-abia. E bine că am reușit. Continuăm, nu? Mi-a crescut și barba aici, după cum vedeți cât a stat. Scoatem asta că nu ne mai trebuie și am făcut treaba. Pe aici, prin gaura asta am băgat, ca să știți. Nu pe aia, pe aia de jos, nu? Pe... A, nu, da, pe asta de aici. Pe asta am băgat, țărma și a ajuns până jos acolo. Hai să vedem mai departe. Hai să vedem dacă putem să o dăm și mai în spate. Dă-o în spate de tot. Ca să nu încurce pe acolo. Deci, fraților, nu vreți să știți. Am transpirat. Nu era bine băgat așa. Deci după ce ne-am chinuit vreo 25 de minute, nu era bine pentru că cablul era prea scurt. De la GPS și cum venea pe dedesubt, se vedea pe acolo, pe la picioare și nu puteai să-l lași așa, că dai cu picioarele în el. Și ne-am chinuit din nou. Și încearcă și e... E foarte greu, credeți-mă, e haos acolo, să te bați, să stai cu capul, să vezi pe unde bagi sârma, să... Puh, deci ne-a luat 40 de minute, am încercat pe aici prin față, am încercat pe jos, cu sârmă mică, sârmă mare. Într-un final am reușit, am scos sârma, stai să vă arăt, am scos sârma pe aici, pe aici am scos-o și am agățat-o cu o altă sârmă ca să pot să o prind, să o trag un pic. Să trag un pic pe aici. Și am dat-o în spatele la cotul ăla. Are un cot aici, nu știu ce ține asta, cred că. Acum e bine, e prin spatele lui. Dar ne-am chinuit. Deci ne-am chinuit. Ea se vedea, se vedea sârma pe aici. Deci pe aici se vedea, dar nu puteam să o trag. Era sus de tot acolo între fire. Și am băgat o sârmă. Am băgat o sârmă prin spate pe acolo și am tras-o și am reușit. După aia e mai complicat iară, pentru că... Unde e cablul? Asta. Pentru că ăsta, uitați, are aici o chestie. Și trebuie să ai foarte mare grijă când tragi, pentru că se blochează în chestie. Am reușit și asta într-un final să-l aducem aici. Acum totul e ok, vedeți, aici înainte venea cablul pe aici. Venea așa, ceva în genul ăsta era. Și se vedea. Acum nu se mai vede, e mascat. Bine! Padăr, mai poți? Hai să continuăm și ne zic că ia uite ce e aici. Sună și telefonul. Am montat firele, cambusul, deocamdată antena de la radio. Și acum urmează să montăm rama. Ne fie mai ușor cu firele. Așa. Vedem care-i față. Și rama are 4 șuruburi. Patru șuruburi mucuțele se pun aici. E o șurubelniță. Asta. Bun, acum montăm rama și după aia vin firele astea de aici, nu? Da, da. Conectate acum. La ramă, cei care au avariile aici sus, trebuie să decupeze partea asta aici, e mai înalt un pic, un plastic mai înalt. Asta trebuie decupat în așa fel încât să intre. Nu-i dă voie de plasticul ăsta în momentul în care îl închizi și de asta de aici. Și atunci trebuie decupat plasticul ăla. La cei care au avarii
sus acolo, care au avariile jos, le pun direct pe avarii. Deci din cauza că butonul ăsta de avarie aici trebuie să decupezi aici? Da, pentru că aici vine ăla de la... De la airbag. De la airbag, da. Airbag pasager. Și ăla îl vom ascunde, că nu mai avem unde să-l punem. Da, deci... trebuie modificări puțin. Pentru cei care au butonul ăsta aici sus. Acum vom monta firele. Hai să vedem. Vom monta firele să vedem unde sunt cablurile. Aici avem deja montate firele. Eu am și un adaptor pentru cameră, pentru că am cameră dedicată deja și am cumpărat un adaptor, ăsta e undeva la 2 milioane numai adaptorul. Deci ăsta separat l-ai luat, n-a venit cu navigația. Nu, n-a venit cu navigația. 2 milioane ca să se poată conecta camera de aici, da, la navigație. Camera existentă care este pe... Camera existentă, da, pentru că mașina are cameră și a fost nevoie de un adaptor separat. Bun. Pentru așa ceva. Acum vom lega firele. Ăștia două de la USB-ul avem aici, avem cel de la navigație. Aranjează-le și tu puțin acolo, să nu fie încălcite. Aranjăm. Problema e că în momentul ăsta sunt un pic mai scurte. Ele, firele, intră aproape singure, sunt cu 6 pini și cu 4 pini, care le vom băga aici, ăsta cu 6 pini primul. 4 pin după el. Opa, de ce nu rămas? Vezi că trebuie să facă țânc. Da. Și n-a făcut țânc. N-a făcut pentru că l-am băgat invers. Acum. Și asta e invers. Dar se închid pe din afară, de aia nu s-a văzut. Asta e bun. Navigația. Pentru radio. Navigația. Navigația vine montată aici. Are o piuliță. Nu, asta e cu piuliță. Da. Bun, cablul de la antenă, adaptorul și acum să băgăm antena. Antena 1. Antena 1. Să vedem, intră direct. Mamă, ce ușor se bagă ăștia. Da. Nici nu trebuie să te chinui. Și vom avea cablul de alimentare. Păi și ăsta de la pasager, nu mai trebuie să-l prinzi una? Nu, ăla o să intre înăuntru. Uh-huh. Acum, problema e alta. Dar ce e ăsta? Senzor sau ce? Ce-ai scos? Cablurile sunt călcite pe aici. Păi eu ți-am spus să faci curățenie. Mai am două cablurile care au fost la GPS. Uite, vezi cum mai e și ăla de acolo. E cablul de la camera mașinii. Asta îl vom cupla cu ăsta de aici. Hai să vedem care e poziția lui. Cred că asta. Bun, am cuplat și cablul de la camera de marșalier. Mai avem cablul de alimentare. Hai să și alimentăm, zic, navigația, dacă tot. Bun. Bine. Și ce mai rămas pe acolo? Ăla cu
Aia albă nu trebuie cuplat. Ba da. Dai cu opin. Bun. Bun. Și mai ai ăla nu trebuie de acum. Care? Are o clemă albă. Nu, ăsta e ăla de la cameră, e montat. A, e montat? Da, da. Da, bun. Nu l-am văzut. Este închis. Acum vom pune înapoi la loc. Ăla? Ce-i pe ăla? E ăla de la navigația veche. Ah, ok. Rămâne în aer. Da. Mai este. Bine. Un cablu, două, care sunt pe navigație. Așează-le frumos acolo cablurile. Imediat numai să facem invers. Așa. Așa. Apa. Înainte de aia, lasă să facem o probă. Facem o probă. Și după aia, dă că țin eu, că poate pică pe aici. Se împrăște. Băgăm în contact așa frumos. Opa, porni ceva aici. Porniți. Ia uite, vede și mașina, ușurile deschise. Uși, radio. Interesant. Să căutăm la radio. A trebuit să ascundă sarcina. Se aude bine, da. Mai căutăm o radio. Dă-i pe acasă. Dar trebuie să oprezi radio. Nu, dă-i pe acasă. Ba, că face mie aici. Mamă, i-au zis cum se aude. Se aude bine, rău. Sonorul. Dar că trebuie să dau pe pauză, că altfel îmi iau copyright. Dar nu știu de unde se dă pe pauză aici. Gata, s-a oprit radio, asta e home-ul. Încă nu se vede foarte bine care e folia. Dai acum folia jos sau după aia? Lasă că dai după aia. Eu după aia. Să-l montăm. Să-l ștergem puțin să se vadă bine. All the way to get around your city. Au, ce fain apare aici. Vă că vede mașina deja două uși deschise, interesant. Next, ia uite, faci acum opțiunile, deja le-a luat. Super tare. Merge și cu internet asta sau nu? Da, merge și internet. Settings. Settings, ia uite. Ia să vedem ce avem pe aici la settings. Hai să vedem sistemul. Sistemul, așa, Android 13. Deci avem Android 13. Bla, nu? Hai, dă-i back aici, că ai butoanele pe lateral, vă că. Back. Back. Să vedem ce mai vrei să testezi. Ce e aici? Internet. Zice de internet ceva. Dar de ce tot apare mașina asta aici? Trebuie... Asta e mașina, în momentul când merge, asta e GPS-ul. Și nu, asta de aici, zic. E pentru că îți deschise ușile. Mă gândeam că poate dispare. Nu, numai în momentul când închizi ușile. Am înțeles. Îți arată că ai uși deschise. Da, tare. Numai permanent. Aici e radio. Radio, aici pam. E telefon, navigare. Hai să mai dăm o dată play. Să vedem. Nu, aici nu e radio, e altceva. Nu, e muzică. Radio e aici. Radio aici. Dar unde se pune pauză aici, că nu văd? Sau măcar mut ceva. Poate mai... Dar pe ce am apăsat eu înainte? Cred că l-ai și pus pe mut. A fi pus pe mut, da. Nu văd, că n-am toate astea aici. Uite amplificator. Ia, hai să vedem comenzile pe volan. Mut. Bun. Merge, ăsta e mut. Ăsta e dai mai încet, mai tare, funcționează. Perfect. Și telefonul ăla de acolo merge? Da, a intrat direct la Bluetooth, ia uitați. A intrat direct la Bluetooth. Perfect. Am oprit muzica, că ne luăm copyright-ul Delta. No, hai. O montăm sau hai așteptăm? Hai că-i târziu. Dacă le bag... Nu le mai văd scoase, gata. Gata. Hai să-i dăm și folia jos, perfect. Mai are o folie. Mai are o folie. Bă, las-o încolo. Aia trebuia să o lași. Da, dar uite, a intrat sub ea. A intrat aerul. Da. Asta era ca să nu se zgâdie. Mamă, ce bine arată. Faină, faină. Ia uitați, mă văd și eu în ea. Ia să punem contactul să vedem. Se aprinde sau nu se aprinde? A fost oprit din buton și cred că nu se aprinde.
De ce ai oprit-o din buton? Pă, ce rapid a pornit. Perfect, hai să vedem ce mai avem. Cred că e de 2 giga. Hai să ne mai uităm un pic prin setări. Dar nu mai știu exact, dar cred că e de 2 giga. Nu, aia car settings, aia grămadă de setări pe aici. Uite, informații, set informații. Da, lasă că nu vrem să vedem asta. Vrem să vedem other settings. Sau nu sunt aici setările unde... Trebuie să vedem camera de manșelier dacă funcționează. Și camera, bineînțeles, imediat stai să văd unde sunt setările. Sus acolo, ieși afară pe căsuță. Asta. E pe ăla. Așa, am găsit aici la sistem giga. Info de 2 giga, vă ziceam că e unde apare, că nu mai văd. Deci da, merg toate butoanele, doar că nu merge camera din manșelier. Nu știu de ce, uite, apare cu negru. Vedeți? Încercăm să-i mai dăm de cap după aia, să vedem dacă reușim. Momentan asta nu merge. Pe aici merg majoritatea, n-am băgat încă Bluetooth-ul și internetul, trebuie să-l conectăm. Dar revenim imediat cu toate cele. Bun, deci cu camera încă nu am reușit să-i dăm de cap, efectiv nu știm ce are. În rest merge ok, am probat Android Auto, merge, are și CarPlay pentru iPhone, dar Android Auto merge ok. Ia să vedem cum merge YouTube-ul, pentru că am făcut hotspot, are și Wi-Fi. Se încarcă un pic mai greu pentru că nu are 2 GB de RAM, nu mai știu dacă v-am spus, dar are 2 GB de RAM. S-a încărcat până la urmă și YouTube-ul. Hai să-i dăm o căutare aici. Așa, am dat o căutare. Hai să vedem, avem aici un video de la noi. Dăm pe el să vedem cum se aude. Pam, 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 dăm niște volum. Cam așa se aude, am mai umblat eu pe la egalizatorul de volum pe acolo, că se audea destul de tare. Sper că nu mai știu unde e aici. Am mai umblat eu pe aici, era pe pop parcă sau nu mai știu pe ce. Și o să vedeți că se aude mult mai tare. Da, se vede puțin diferență. Și bineînțeles, dacă mai umblăm pe aici, pe la ăsta, egalizatorul ăsta, oricum o să, uite, dacă activăm Hi-Fi ăsta, se aude și mai tare, o să vedeți. Fiți atenți aici. Și am zis, hai să vedem ce e GoPro. Auziți cum se aude. La resigilate se afla la 1629 de lei. Fii dat volumul aici jos. Iar când am văzut prețul, m-am uitat prima dată să nu fie cu urme serioase de utilizare. Deci se aude foarte bine, se mișcă binișor, Bluetooth-ul funcționează foarte bine. Am și vorbit la el, a început și ploaia, după cum vedeți. Așa, am închis mașina. Deci da, portbagajul este deschis. Se vede aici, arată o mașină foarte fain când deschizi și aici ușa, se vede ușa. Da, e interesantă, merg și comenzile de pe volan. E interesantă, dar ce nu am reușit, vreau să vă mai arăt o dată, să băgăm în contact și să dăm în R. Dăm în R și camera este neagră, dacă dăm pe asta dispare de aici. Deci nu se vede în nimic pe ecran. Punem înapoi pe parking și asta este, are și radio și o mulțime de chestii. Cam ăsta a fost clipul. Ne-am distrat puțin pe aici, am avut ceva de muncă, dar până la urmă am reușit să o punem. Acum să vedem faza cu camera. Fader a cumpărat un adaptor separat. Dar cred că nu este bun. Eu așa am impresia că adaptorul ăla nu este bun, nu este potrivit pentru mașina asta. Nu știu, altfel nu înțeleg.
Și el a cumpărat adaptorul. Și eu zic că adaptorul ar fi de vină. Dacă voi aveți ceva idei, sugestii, lăsați-mi în secțiunea de comentarii, poate ne ajutați. Dar nu știu de ce nu merge camera, nu se vede pe ecran. Sper că v-a plăcut videoul de astăzi. Eu mai mult am ajutat pentru că v-am spus, nu prea mă pricep. E prima dată când am făcut și eu, dar nu e foarte complicat, un pic migăleală, să zicem așa, durează destul de mult. Noi ne revedem data viitoare. Dacă nu sunteți abonați, nu uitați să vă abonați dacă vă place ce facem aici. Și noi ne revedem, bineînțeles, data viitoare și sperăm să nu mai plouă pentru că a fost o vreme superbă.